Acesta este un mini video. Vreau să fac unboxing la Summer Seed Pack. Da? Am să vă las aici o poză. Câte puncte am avut. Ok, deci mi-a dat atât de multe. Vă rog să nu dați ei să scrieți. Poate sunteți mai bun, poate sunteți mai slabi. Eu nu vreau să fac în ciudă. Dar, na. Ok. Și honey sprinkler. Hai să dăm seama. Ce poate pica? Wild carrot. Nu-i bun ăsta. Hai, dă ceva. Pear. Ok. Tot pear. Cantaloupe ăla, cred că cer la ceva. Rosy Daylight. Bine, nu știu ce este, dar e divin. Pear. Hai să vedem și ce sunt cu aceste seed-uri. Wild carrot știu că am mai avut. N-a fost cine știe ce. Hai să le punem aici. Aici putem altceva, dar... Na. Știu că normal e de ce. Deci... Ok. Și vom vedea și cât costă. Da. Hai și piercing-ul ăsta să vedem. Ok. Haideți să ne ducem și la gir. Luăm watering can. Adventure sprinkler. Și cred că asta a fost tot. Bun, ca să dăm cu față. Un fel de bambus. Ori rămâne pe vecie. Ia să așteptăm să crească. Pare că o fi pe vecie. Bine. Hai să vedem. Să așteptăm puțin. Până atunci am să-l... Stați puțin. Tot la ger ne vom duce. De fapt, este pe la control ăsta. E perfect. Ia ce-o crescut. Nu vreau. Ia Rosy Daylight. Doar să ne uităm așa. O fi tare. Ăsta e forță, ce aveți? What? Deci Rosy Daylight. Ok, trebuie pe la kids. Ce-o mai băgat ăsta, bro? Watermelon seed. Sugar apple, blah. Oricum. Băgați și un Phasia seed. Ceea ce e bine. Avem și un Phasia seed. Și... tare șmecher. Tot ce trebuie. Asta mai crește.
Bine, nu cred că vom face un mini video. De fapt, haideți să ne mai jucăm. Căci ăla se încarcă foarte greu și dacă e rămâne pe vecie, este să-l mut. Înțelegeți de ce mă uitam după trowel? Nu știam că am. Bine, nu mai contează. Luăm coconatul. Așa. Bag aici. Bine, bine. Nu cred că este... Nu mai e coconut, dar le vom lua pe acestea de jos. Ok. Max. Ok. Dăm sell. Deci avem 27 abia. O, crește niște roșioare. Deci asta e pear. Oh, e pară, bă, prost. Asta e pară, nu? Asta e pară, un fel de pară. Nu? Da, pear înseamnă pară. Mamă, avem pară! Ui! Nu, și știți care e șmecheria? Că mai avem încă două. Bine. Uitați la like. Poate strângem asta like-uri. Uite, am strâns și eu la grădina mea. Băi, vezi că Rosie de like cred că rămâne pe vecini și... Are. Rămâne pe vecini. Cancel. Da. Așa. Bine să mergem. Gata. Stai, bro, că eu am vrut să-l mut de acolo. De ce nu m-a lăsat? Nu înțeleg, v-ați văzut? Băi, de care câte... Bra, uitați-vă și voi ce pară. Forța placă. Avem și noi pară. Da, lampă. Tot aici le voi pune lângă. Să fie facem aici fermă. Următorii, înțelegeți? Și haideți să vom reveni când va crește această plantă. Bine, haideți să căutăm și pe YouTube, de fapt. Cum se chemă? Rosie Daylight. Deci. Rosie. Stai că ăla știa. De la Grow Garden, bun. Uia, lelilule. In this video, everybody, I will be going over the Rosie Delight seed. Last video, we went over the elephant ears, which is the 0.5. Now today, we're going to be going over the 4.5% Rosie Delight that you can get from the exotic 200k automatic, but it's hours per seed, something like that. So I have 40 exotic summer packs. I'm gonna gamble all of them, and hopefully we get something really good. Maybe another, I don't know. I don't even know. I do want something good though. I'm gonna try to get a rainbow. Hold on, I gotta stop skipping. I want to get a rainbow really bad. Oh, Rosie Delight. Whoa, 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 whoa. Okay, that was pretty early too. Now, if we can somehow get a rainbow. You guys know the deal. Oh, there we go.
Alright, Să I vedem, can înțelegeți? where it can hit everything. Oare rămâne Sleeps de cats ce? grown, okay? Now it starts taking effect. I don't know if it takes effect as soon as it starts Așa growing pare. to like the sprinklers in the moon. Kind of going off of my instincts right now. Alright, come on, cats. Let's lock in over here on the right side. Let's not stay on the left. For the fun of this, okay, and because this might piss you guys off, I know you guys really do want to see the base price of a normal one. I don't know if I picked the big one up. You know what, screw it. How much is this worth? It wasn't even big, watch two, but I mean, that's kind of how it goes. I'm gonna let these stack a lot of mutations. Nu înțeleg nimic. Nu! De ce mi arată rate? Bine. Esta e la canción de la Sidur. Banana. Voi lua sincer. Bine. Și reveni. Și hai să deschidem și ăsta Be Create. Nu știu ce a fost ăla. Și Rosie Daylight este gata. Dacă crește fructul acolo, este ceva pare a fi trandafir. Nu știu, revenim. Da, și rămâne pe vecie. Ok, acum hai să luăm de aici și să-l punem în... Unde să-l punem? Acelea la Ember. Da. Păi și